Apa trecând-o ca pe uscat și din răutatea egiptenilor scăpând, Israelitanul striga izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! De multe ispite fiind cuprins, alerg către tine, căutând mântuirea mea. O Maică a Cuvântului Fecioară, de supără și nevoi mântuiește-mă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Amarele chinuri și tulburări de multă mâhnire, pornind umplu sufletul meu, alină-l, Fecioară prea curată, cu liniștirea cea dată de Fiul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine ceea ce ai născut, pe Mântuitorul, de rog scapă-mă din nevoi, că acum venind eu către tine, îmi întind sufletul, mintea și gândul meu. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu trupul și sufletul meu bolind, mă învrednicește cercetării dumnezeiești și purtării tale de grijă, ca una singură Maică a Domnului. Doamne, ceea ce ai făcut, cele de deasupra crugului ceresc, și ai zidit biserica, Tu întărește-mă pentru dragostea Ta, marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule de oameni iubitorule, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Folositoare și acoperământ vieții mele, te pun pe tine, de Dumnezeu născătoare, Fecioară, Tu îndreptează-mă către a Tău adăpost, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru Tău lăudată. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Risipește, Fecioară, tulburarea sufletului meu și viforul scârbelor mele, rogu-mă, că negrăit ai născut mireasă dumnezeiască pe Hristos începătorul liniștii, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților tuturor, facerea de bine dă-o tuturor, că Tu pe toate le porți, ceea ce ai născut pe Hristos, cel puternic într-o tărie prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, Tu îmi ajută, cer ajutorul Tău, Fecioară, că pe Tine Te știu, comoară de tămăduit, neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Auzit am, Dumnezeule, taina rânduierii Tale, bunule, am înțeles lucrurile Tale și am preaslăvit dumnezeirea Ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi!
tulburarea și viforul chinurilor mele și al ispitelor. Îl îmblânzește, stăpâna mea, ceea ce ești Maica ziditorului. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Chemând eu îndurarea ta, dă-o mie ceea ce nouă l-ai născut, pe Dătătorul de milă și Mântuitorul credincioșilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, întărirea nădejdilor și zi de scăpare, noi câștigându-te, Fecioară Maica Stăpânului, din nevoi cumplite izbăvește-ne. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zacând patul durerilor și a neputințelor mele pururea, ci o tu, Maica a Domnului, cu milostivirea ta întâmpină-mă. Fă-ne luminați în sus, Doamne, cu porunca ta și cu brațul tău cel înalt, și dă-ne nouă pacea ta de oameni iubitorule. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură acum întru tot trista mea inimă, cu veselie sufletul meu umplând, ceea ce ai născut, bucuria tuturor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Scapă din nevoi și de vifor viața mea, ceea ce ai născut, izbăvirea mea, pe cel ce covârșește puterea minților. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, fă-mi prea luminat întunericul păcatelor, cu strălucirea razei dumnezeiești, ceea ce ai născut, lumina cea veșnică. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vindecă de grab prea curată neputința mea și cercetării tale mă fă părtaș, rugând pe cel milostiv pentru sănătatea mea. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și Lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut de nevoi sufletul meu și viața mea de ea s-a apropiat. Și ca ionație mă rog, din stricăciune Dumnezeule scoate-mă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Preșelașe, a scăpat viața mea cea ținută întru omorârea morții. Moarte luânde a sa bunăvoie, de Dumnezeu născătoare stăpâna mea, pe dânsul roagă și acum, mântuindu-mă de răul vrăjmașului. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și și a vieții mele, Fecioară Maică, Tu izgonești tulburările toate și asupririle dracilor pururea. Mă rog ție neîncetat, de năvala lor cea rea, izbăvește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, având
scăpare pururea, ca auzind de biruit Fecioară. Scap din nevoi și mângâie necazul, bucură-n grabnic pe toți cu lumina ta. Și o stăpână și acum, de dureri și de nevoi, izbăvește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zăcând acum, în dureri și chinuri mari, nu aflu trupului meu tămăduire. Și chem rugând îndurările tale, de Dumnezeu născătoare, stăpâna mea, ridică-mă cu mâna ta, din căderea mea în patul durerilor. Vecii vecilor. Amin. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon, oarecând cu credința treimii văpaia cuptorului au călcat-o strigând așa: binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, la sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Când ai vrut tu, Stăpâne, să așezi mântuirea noastră ca un milostiv, luată întrupare din pururea Fecioara pentru noi, omfăcându-te, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe prea mult milostivul, prea curată Fecioară pe care tu l-ai născut, să rogi neîncetat mântuire, să dea sufletelor celor ce cântă lui. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, izvor de curățire și comoară bogată de mântuire tu ești, Fecioară prea curată și ușa pocăinței celor ce cântă pururea. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. De trupești neputințe și de multe păcate, fiind cu sufletul plin, alergem cu credință la acoperământul tău fierbinte, rugându-mă, Maica lui Hristos, dă vindecare cu mila ta cea mare. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Nu trece, Maică, pe cei ce cer ajutorul și rugându-te cu glas scântă, și te prea înalță curată totdeauna. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tămăduiește sufletul meu ce dolește de dureri și de chinuri cumplite, ca să te slăvesc cu credință totdeauna. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Tămăduire veci, bogată totdeauna, nouă celor ce scântăm Fecioară, și te prea înălțăm întru toți vecii stăpână. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tu prea curată aluși pornirea ispinii,
și lovirea amarei primejdii. Și pentru aceasta te laud totdeauna. Să laudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l întru toți vecii. Împăratul celest pe care îl laudă îngereștile cer de cântați-l și preînălțați-l popoare totdeauna. Mântuiți prin tine, Fecioară, pe tine vestimu-te toți, de Dumnezeu născătoare veșnic mărindu-te. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Lacrimile mele să nu le treci ceea ce ai născut pe Hristos, ce aștezi lacrima de pe fața tuturor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Trista mea inimă, o bucură fecioară, ceea ce ai pierdut, prin buna vestire grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Fua ta lumină, alungă negura din ale mele simții, cel ce crezând te mărturise, Maică a Domnului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce zac în boală, dintr-o mulțime a păcatelor izbăvește-mă și-mi dăruiește, Fecioară, iar sănătatea mea. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai preaslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Ale întristărilor porniri învăluie smeritul sufletul meu și norii ispitelor acoperă inima mea. Mireasă lui Dumnezeu, care ai născut lumina dumnezeiască și veșnică, strălucește-mi lumină de bucurie. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Dintr-un nevoi și dintr-o scârbe, fără de număr și de vrăjmașii cei răi, și ale vieții necazuri, prea curată izbăvindu-mă, cu prea tare puterea ta, îți mărești și îți laud nemăsurata milostivire și mângâierea ta cea către mine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, încrezându-mă în puternică folosința ta cu tot sufletul meu, alerg acum cu deadisul la al tău acoperământ și îmi plec genunchii mei și plâng cu suspinare. Nu mă trece pe mine ticălosul, ceea ce ești adăpostirea creștinilor.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu voi tăcea de a striga cu tărie măririle tale, cele fără de număr, că de n-ai fi stat rugându-l pentru mine pururea pe Fiul și Dumnezeul tău. Din tulburarea vieții cine de grabă m-ar fi scăpat și din primejdiile cele rele. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Lipsit fiind de toate, cu durere, restricție, grăbește fierbinte ocrotitoare și ajutorul tău. Dă-l mie robului tău, celui smerit și nemernic, care cu căldură caut sprijinul tău. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Minunat-ai spre mine, acum stăpână cu adevărat, facerea de bine și milele tale, ci te slăvești și te laud, cinstindu-ți nemăsurata și multa purtare de grijă a ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mă cuprinde, stăpână, izvolirea ispitelor și întreitele valuri ale întristărilor mă acoperă, ci tu grăbindu-te dă mână de ajutor, sprijinitoarea și ocrotitoarea fierbinte a mea. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. De Dumnezeu Născătoare, adevărată te mărturisesc, pe tine, stăpână, ceea ce ai pierdut, stăpânirea morții, căci ca Maica vieții, din pământul stricat la viață m-ai dus. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Unde acum altă sprijinire voi afla? Unde voi merge? Unde mă voi mântui? Ce ajutătoare cadă voi avea? Cel clătinat de scârbele și viforele vieții, pentru tine una nădăjduiesc și îndrăznesc și mă laud. La acoperirea ta alerg, mântuiește-mă! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Râul cel dulce al milostivirilor tale, care cu bogate dăruiri mi-a răcorit, ticălosul și smeritul, sufletul meu curată, cel chinuit în cuptorul ispitelor și scârbelor, îl măresc și îl laud. La acoperirea ta alerg, mântuiește-mă! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine una curată, fără de prihană fecioară, păcătosul te aduc pe tărire nebiruită, adăpostire și zi netrecut, armă de mântuire, nu
mă trece pe mine de sfânatul, sprijinirea celor slabi, nădejdea celor fără nădejde, și bucurie și ajutor întristaților. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cum voi putea după vrednicie a spune cele fără de număr îndurările tale, care ca o apă mi-au răcorit sufletul meu, stăpână, ce se aprinde de patimă, ci o purtarea ta de grijă și a ta binefacere, ce din belșug asupra mea l-ai vărsat. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Cu mulțumire, stinție, bucură-te, Maică Fecioară, dumnezeiască mireasă, acoperământul cel dumnezeiesc, bucură-te, armă și zi nesurpat, bucură-te, sprijin și ajutor și mântuire celor ce cu credință la tine s-adăpostesc. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Cei ce mă urăsc în deșert, surițe și săbii și groapă mi-au pregătit, și cumplise luptă, adică losul meu trup să-l sfârșie, la pământ să-l surpe, cumplise luptă prea curată, ci de aceștia grăbindu-te scapă-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, din toată nevoia și din întristare și boală ridică-mă, și cu a ta putere sub acoperirea ta păzește-mă neatins de presurare și de vrăjmașii ce mă luptă și mă urăsc prea curată, stăpâna mea. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ce-ți voi aduce schimbul darurilor tale curare mai desfătat și nemăsuratei bunătății tale, stăpâna mea, ci îți prea măreți după putere și îți laud negrăita milă cea către mine. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Nori întristeților mi-au acoperit inima și ticălosul meu suflet, întunecare făcându-mi fecioară, ci tu care lumina nezidită o ai născut, alungă-i departe de aici, cu suflarea dumnezeieștii tale rugăciuni. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, mângâie. Știu într-o scârbe și tuturor bolilor vindecare și sfârmare cu totul la morții și răm de viață nedeșertat și tuturor celor din nevoi sprijinire prea tare și grabnică. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului.
adâncul milei tale, nici noi anul minunilor fără număr. Și nici izvorul ce pururea curge al milostivirii tale către mine, și tuturor le mărturisesc și le stric și le vestesc cu o sârdie. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Înconjuratul meu, valurile vieții, ca albindele fagurele fecioară, și cuprinzându-mi inima, o rănesc cu săgețile necazurilor, ci să te aflu ajutor, izbăvire și sprijin, stăpâna mea.